ziua, dragi pofticioși! Eu sunt Valeria și bine ați revenit pe canalul nostru de YouTube! Astăzi vă pregătim bomboane de post din curma umplute cu alumne și glazurate cu ciocolată. Hai să trecem la treabă! Ia câte o curmală și fă câte o tăietură pe verticală. Scoate sâmburile și umple-o pe fiecare cu câte una sau două alumne, apoi încearcă să le lipești la loc. După care, taie ciocolata mărunt și pune-o la baie de abur, amestecă-o din când în când până se va topi complet. Apoi, lasă ciocolata să se răcească 3-4 minute. După care, tăvălește câte o curmală umplută cu alune prin ciocolată și pune pe un grătar sau pe orice altceva pentru a se scurge excesul de ciocolată. Lasă bomboanele să stea la loc rece 2 ore sau până când ciocolata se va întări complet. Servește bomboanele cu plăcere! Aceste bomboane sunt sănătoase, delicioase și ușor de preparat. Plus la aceasta aveți nevoie de doar 3 ingrediente naturale. Sper să vă placă rețeta noastră de astăzi și nu uitați să vă abonați la canalul nostru de YouTube, pentru că săptămânal postăm câte 2 rețete noi. De asemenea, toate rețetele le găsiți pe site-ul nostru oficial valeriesfood.md. Mie nu-mi rămâne decât să vă doresc să aveți în continuare o zi cât mai gustoasă și poftă bună! La revedere!